Tineri din Episcopia Severinului și Strehaiei, însoțiți de părinți și dascăli, și-au dat ieri întâlnire la vechea ctitorie a Sfântului Nicodim de la Tismana. La Mănăstirea Mehedințeană Topolnița a fost organizată a noua ediție a adunării tinerilor creștini ortodoxi din Episcopia Severinului și Strehaiei. Întâlnirea s-a desfășurat pe mai multe etape, iar tinerii au dezbătut diverse subiecte legate de tema unitate și credință. Manifestarea dedicată tinerilor a debutat cu Sfânta Liturghie săvârșită la altarul de vară al mănăstirii Topolnița de un sobor de preoți slujitori ai mănăstirii. Cuvântul de învățătură a fost rostit de părintele Stelian Alin Dumitru de la parohia Sfântul Ilie Tezviteanul din Drobeta, Turnu Severin. Iată, astăzi ne adunăm și deschidem adunarea tinerilor creștini ortodoxi la 100 de ani de la Marea Unire, centenarul unirii țării noastre, atunci când toate provinciile românești s-au unit sub o singură conducere. Iată că astăzi noi sărbătorim aceasta și sub sloganul unității de credință și de neam deschidem adunarea tinerilor creștini ortodoxi din Episcopia Severinului și Strehaiei. Întâlnirea a fost organizată de Episcopia Severinului și Strehaiei prin sectorul cultural și învățământ. Moderatorii lucrărilor au fost inspectorul școlar pentru disciplina religie Dana Săftoiu, monahia Emilia Nistoroiu de la Mănăstirea Cerneți și consilierul eparhial al sectorului cultural și învățământ Mihai Corcodel. Tematica din acest an este unitate într-o credință, o temă care încearcă să fie în concordanță și cu sărbătorirea centenarului, împlinirea 100 de ani de la Marea Unire din 1918. Invitat special o avem pe Maica Emilia Nistoroiu de la Mănăstirea Cerneți, mănăstire din cuprinsul episcopiei noastre. Sunt elevii de la liceele mehedințene din Severin și nu numai, care participă la întâlnirea de anul acesta sub denumirea Unitate într-o credință, apropo de anul centenarului și de întâlnirea care va avea loc anul acesta cu toți tinerii și nu numai din România, la Sibiu. Ne bucurăm că încercăm să păstrăm această tradiție a întâlnirii tinerilor într-o bucurie și în familie, în familia creștină, în familia prieteniei tinerești, adolescentine. La sesiunile adunării tinerilor mehedințeni a luat parte și preasfințitul părinte Nicodim, episcopul Severinului și Strehaiei. Invitați la întâlnire au fost și membrii grupului Izvorașul, care au interpretat cântece patriotice. Că la 907 urlau câinii penserate și alergau oameni prin sate să-și facă singur dreptate. Participarea la această adunare a tinerilor ortodoxi din Episcopia Severinului și Strehaiei devine un prilej de mărturisire, de întoarcere în timp. Ne gândim astăzi la înaintașii noștri care au luptat, care au sperat, au nădăjduit în Dumnezeu și au reușit să realizeze idealul de secole al românilor, Marea Unire. Este deja a doua oară când particip la întâlnirea tinerilor ortodoxi a Episcopiei Severinului și Strehaiei. M-am reîntors anul acesta deoarece anul trecut am descoperit cu bucurie această frumoasă ocazie de a cunoaște oameni noi, oameni care, la fel ca mine, au venit aici ca să împărtășească idealul de credință. Cu atât mai mult sunt fericită că am revenit anul acesta, este anul centenarului. Prin acest eveniment, organizatorii și-au propus să îi ajute pe tinerii mehedințeni să cunoască valorile naționale și factorii identitari.